A fost din prima zi sau, mă rog, de la început? Sau a zis, bă, tu ești copilul noi, acolo, noi la început eram cumva... voiam să fim unul mai bun decât celălalt. Încă de când am debutat în echipa națională, eu am spus-o public și o repet și am spus-o și lui de un milion de ori. Eu mă trezeam în fiecare zi de 1 ianuarie cu gândul de a-l bate pe Hagi în ancheta de cel mai bun fotbalist al anului. Nu se poate. Nu l-am suportat niciodată să fie mai bun ca mine. Niciodată. Însă, când jucam la cluburi împreună, eram super prieteni, eram incredibil de deschiși unul cu celălalt, însă eu mă trezeam în fiecare zi de 1 ianuarie să fie mai bun decât Hagi. Asta era, nu suportam când câștiga cel mai bun jucător în ancheta de final. Da, era în decembrie. În decembrie nebuneam, da. Și 11 ani ne-am duelat. Da, l-ați împărțit. Dar ne-am împărțit. Gica a ieșit de 6 ori, eu de 6 ori, Gica de 5 ori. El mai câștigase 2 titluri de cel mai bun fotbalist al anului, dar cu ceva timp în urmă. Da. Însă în acest duel de 11 ani, a fost, cred că și o chestiune care... Și de aici au ieșit. Au ieșit din acest duel corect, frumos, corect, al unor performări. Pentru că dacă nu e acest... Dă-ți seama ce spui acum, că e extrem de greu de înțeles pentru cei din ziua de azi. Deci stăteați în aceeași cameră, aveați o relație, dar ideea era că trebuia să-l luați. Da, eu vreau să fiu mai bun decât el la finalul anului. La numărul de voturi să ai unul în plus. Unul, nu conta. Unul trebuia să fiu mai bun decât Gică. Și mă duelam până la urmă cu cel mai bun din istorie, pentru că Gică e cel mai bun fotbalist din istoria. Și tu pornind cu un handicap, românesc. Pentru că jucai fundaș, jucai... Da, nu dădeai goluri, nu, spate, cu 10, da? Nu băteai loviturile libere, precum le bătea Gică și așa mai departe. Mai adică... câte una așa să mă bătea, dar le lăsai greu și atunci le mișca el, știi? Deci cum o bate, mă? Mă iau aminte, în Cipru, la un moment dat, pierduserăm 2 meciuri cu echipa națională și am venit eu. Am dat gol din lovitură liberă și la finalul meciului, chiar atunci mi s-a pus porecla de Baciu, a ieșit Gică la interviu și a spus, e normal să nu mai avem problemă pentru că a venit Baciu și lucrurile s-au rezolvat. Deci el de aici vine Baciu? De aici, da, de la interviu pe care l-a făcut Gică în Cipru, când a ieșit public și așa am și câștigat cel mai bun titlul de fotbalistul anului, cu acea declarație a lui. Pentru că eram la acolo. Cred că declarația asta a zis, a câștigat. Zică mulțumesc, mulțumesc. Practic și-a săpat, propria... A săpat bine. Nu? A săpat. Deci trebuia ca la sfârșitul anului, în ancheta... Da, nebuneam. Dacă ieșea el, nebuneam. Aveam această obsesie. Nu cu altcineva. Frumoasă. Păi nu, că el era. El era, da. Nu, el era targetul, deci, și întotdeauna ai fixat ștacheta. Target sus. Da, da, corect. Pentru că el era reperul în fotbal românesc ca fiind cel mai bun fotbalist. Știi că ce făceați în 88 în cameră? Fără net, fără Remi. Da, și mi-aduc aminte. Și la turneile finale, la campionatul mondial, în 94, avem un careu, eu, Gică, Dan Petrescu, Ilie Dumitrescu, mai intrat și Dorinel. Și înainte de fiecare meci, seara înainte de fiecare meci, Gică pierdea. Pierdea, nu făcea un joc. O singură dată a câștigat, înaintea meciului cu Suedia. Da. Mai bine. Și am zis, băi, nu ia bună, zic, mai lasă. Deci el pierdea tot timpul? Tot timpul înaintea era incredibil. În seara dinaintea meciului, Gică pierdea. Dar nu era atent, nu se concentra, nu s-a... Nu, pierdea, se enerva, arunca pietrele. Înaintea meciului cu Suedia, ne-a omorât. Da. Da, asta e incredibil. Ai mai vrut să te întorci vreodată la Steaua? Adică ai dorit să te mai întorci? Că-s legendele alea cu Dan Petrescu, cu și așa mai departe. Că sau s-a terminat? Atunci, nu, vorbim de perioada aia din 88. Adică mă gândesc, Gică, hai să ne punem în pielea unui jucător la 21 picus de ani, da? Exact cum ai tu, semifinală, titlu câștigat. Campionilor, titlu câștigat și cupa... Aici n-are legătură cu Gică Popescu, a trădat Craiova și așa mai departe. Asta sunt niște lucruri care... Păi noi n-am trădat. Nu, asta era... Ceva, eu acum văd tot felul de eroi și de falși care ies și arată cu degetul către mine că am fost trainer la Dinamo. Și uită că am plecat în 88, da, de la Steaua, când câștigați, cum ai spus tu, toate cele 3... 6 luni, nu în 5 ani. Da, și promisez că mă întorc la Craiova. Și m-am întors la Craiova, cei 2 ani de zile am făcut o echipă incredibilă cu Sorin Cârțu, antrenor, da, după care am plecat afară. Ai plecat afară, au mai adus și niște bani. Și nu era simplu în acel regim să te pui când Ilie Ceaușescu vine și îți trimite 2 soldați să te păzească și să te ducă în garnizoană, da?
cu aia înarmați, da, în spatele tău și să te duci în garnizoane la Steaua, să iei mașina și să pleci și să rupi ordinul pe care mi-l dăduseră, pentru că ei mă considerau sergent major Ilie Ceaușescu, da? Da. Și eu am luat mașina, am rupt ordinul și am plecat. Trebuie să ai și puțin inconștiență. În momentul ăla exact ce făceai? Și puțin inconștiență, pentru că, dai seama, putea să ai, da, familia mea de suferit. Da. Și am plecat și m-am întors la Craiova și am stat 2 ani de zile la Craiova, după care am plecat la Eindhoven. Pe niște bani care au mai ajutat clubul să trăiască mult. Da. Mult după aia. Lumea uită și se raportează la cele 3 luni de zile pe care le-am petrecut la Dinamo și pe care le-am spus, da, bă, a fost o greșeală. Da? Și nu sunt singurul jucător, au fost jucători care sunt adulați acum în Craiova și sunt eroi care au stat ani la Dinamo. Da, da. Și plecați de la Craiova maximă unii Craiova, dintre ei. Da, de la Craiova. Asta era jucătorul profesionist. Vorba ta, discutăm despre Figo, nu? Într-unul dintre episoade va fi Figo. A plecat direct de acolo. Știm bine, au aruncat-o cu cap de porc. Da. Cu cap de porc. Dar ai spus că în momentul în care, dar iarăși dăm amănunte, în momentul în care ați revenit pe Bernabeu, tu cu Figo, care e unul dintre simbolurile Barcelonei. Nu? Deci când a fost bine Luis, când a plecat, era capitan. Era capitanul Barcelonei. Deci mai mult de atât, Madrid. Mai mult de atât nu se... Da, și la acel nivel, de ce nivel vorbim? Corect. Zic că când ai ajuns la Eindhoven, apropo de Eindhoven, diferență mare între ceea ce era aici, jucasești totuși la echipa națională, la Steaua și la Craiova la un nivel înalt. Diferență mare când ai ajuns acolo. A fost acolo un impact foarte mare disciplina de acolo, pentru că Olanda este renumită ca fiind foarte, o țară foarte disciplinată. Mi-a fost foarte greu să mă adaptez și nu înțelegeam de ce, atunci când aveam antrenament la 10:30, de ce trebuia să vin înainte de ora 10 în vestiar. Și lumea spunea, băi, ajungi cu o jumătate de oră ca să nu te grebești, să te pregătești la antrenament, să bei o cafea, să socializezi. Și eu nu înțelegeam, pentru că la Craiova ajungeam cu 10 minute înainte de antrenament, mă echipam și ieșeam afară. Și mi-a fost foarte greu să înțeleg, mi-a fost foarte greu să mă... Eu fiind un tip disciplinat așa, ca și profil, ca și ADN, sunt un tip foarte disciplinat. Și mi-a fost greu să mă... Cu toate că erai. Cu toate că eram, da. Da, un tip... Erau foarte multe legate, mi se păreau lucruri foarte rigide. Da. Nu lăsau nimic, la trebuia, lasă-mă că merge de așa. De ce trebuia să parchez mașina în parcare și să nu pun în fața vestiarului? Ca așa vedeam pe Romario că parchează în fața vestiarului și dacă parchează Romario, de ce să nu parchez și eu? Și da, spuneau, nu face bine Romario, tu trebuie să fii, din respect pentru toți ceilalți coechipieri, trebuie să parchezi mașina, să o lași în parcare, să mergi 30 de metri pe jos. Nu, eu puneam în față, da? Da. Era acea perioadă, știi, răzvătită când ești tânăr și când te duci la o echipă și ești cumva una dintre vedete, dar m-am reașezat imediat, mi-am dat seama că nu e corect ce făcea Romario și trebuia să fiu în rândul celorlalți, nu să fiu excepția pe care Romario, da, o făcea și ușor, ușor m-am disciplinat, am avut 2 ani de zile foarte, foarte bune, am fost nominalizat și la cel mai bun fotbalist al anului alături de Romario, Bergkamp. Jucători amândoi. Cu limba cum a fost? Melodioasa limba olandeză. Da, m-a forțat să merg la școală și să mi-au plătit cursuri și în 6 luni de zile am învățat limba. Bine, și să spun cum am învățat-o. După 6 luni de zile nu prea se lipea. Și mă, ce trebuie să fac? Trebuie să fac ceva ca să... Îmi scapă ceva. Da. Și mi-a făcut o prietenă olandeză, da? Foarte. Și în 6 luni de zile, da, comunicam cu respectiva domnișoară și așa învățam limba, făceam temele, mă duceam la școală. Foarte tare. N-aveai ce să faci, că trebuia să te înțelegi. Eu nu vreau să fac lucrul ăsta, am fost nevoit pentru a învăța limba olandeză foarte repede. Așa am învățat... Și ai învățat-o, adică ai... Am învățat-o, da, într-un an de zile am început să vorbesc. Iar spre final, înainte de a pleca către Tottenham, vorbeam chiar cu accent olandeză, fiind o limbă foarte grea. Da, însă da, olandezii pun foarte mult preț pe comunicarea în teren, iar eu jucând în spate, trebuia tot timpul să vorbesc. Să vorbești. Și vorbeam în engleză, pentru că primii 2 ani de zile a fost Robson antrenor și vorbeam în engleză, dar eu vreau olandeză. Ei, olandeză, da, olandeză. Și am fost să-i spui să ieșiți în olandeză. Da, și am învățat olandeză. Stai, nu închide! Voiam să te rog să te abonezi la canal și la notificări ca să ai parte de noutățile din sport cu zâmbet în continuare. Ne vedem la știri!